După un început timid de sezon cu două înfrângeri consecutive, SCM Dunărea dă semne de revenire. Sâmbătă la Moreni, fotbaliștii giurgiuveni și-au trecut în cont al doilea succes stagional, scor 4-2. Știți că v-am spus că echipa este la un nivel destul de bun al pregătirii, dar cred că ne-a lipsit în acele prime partide, prime două partide, ne-a lipsit foarte mult experiența și încrederea. Eu zic că ultimele două partide, cea de acasă cu Păuleștiu și aceasta din deplasare cu Moreni, se apropie cam de adevăratul potențial al lotului. Gazdele de la Flacăr au deschis scorul, albaștrii punctând de 3 ori până în pauză prin Blaga, Mizdrescu și Bălțat. Chiar dacă au mai încasat un gol în actul secund, băieții pregătiți de Andrei Nemțescu au controlat ultima parte a jocului, concretizând una dintre ocaziile avute prin Mănăilă. Băieții au fost extraordinari. S-au motivat foarte bine pentru această partidă. Adversarul cred că a fost puțin surprins, cred că ne-a tratat puțin cu superioritate și au realizat abia că suntem cam la aceeași valoare, poate un mic plus din punct de vedere fizic al echipei noastre, și au realizat cam pe primul lucru ăsta și n-am mai putut să revină în joc. După 4 etape, SCM Dunărea Giurgiu ocupă locul 5 în clasamentul Ligii a 3-a, Seria 4-a, cu 6 puncte acumulate și golaveraj 9-9. Nou-promovata, care se află la un singur punct de locul 4, cel care asigură la finalul sezonului regulat prezența în play-off, va primi sâmbătă 23 septembrie de la ora 17 vizita liderului CS Dinamo București.